Hei lume, am revenit. Este episodul numărul 4. Este filmat imediat după episodul numărul 3, dar am preferat să închid și să redeschid. Ok, spargem repede, vreau să amenajez spawnerul în acest episod. Și cu această ocazie vă învăț și pe voi. Bine, probabil mulți știți, dar mai avem și începători printre noi. Ne facem repede aici o mică bază. Ok, aveam deja niște furnale făcute, știu. Ok, punem așa. Punem ăsta aici, ăsta aici, ăsta așa. Bun. Ok, văd că mai aveam niște chesturi făcute, deci chiar nu știam. Așa. Avem ceva fier. Gata, făcut. Repede. Pentru prima fază o să trebuiască să spargem două cuburi sub spawner. Așa. Facem repede repejor. Ok, revin când termin tot de spart. Cred că este mai bine așa decât să vedeți cum spart podeaua. Ok, am revenit. Am spart două cuburi sub spawner. Acum vom avea nevoie de câteva găleți, ceea ce nu prea cred că avem. Da, și eu tocmai am realizat că am asupat. Ok. Așa, e destul de bine. Ok. Și am asupat aici o sursă de apă, dar nu e problemă, mai căutăm. Ok, am dat de lavă. Nu avem nevoie de lavă. Să revin eu când fac un drum până sus. Da, haideți că revin din nou. Ok, lumea, am revenit, n-a fost nevoie să fac scara până sus. Am găsit în acel cave două găleți cu apă. Ok, facem repede ceea ce avem de făcut. Așa se face o sursă infinită de apă, poate unii nu știu. Îi speriam un pic canii. Doar 2 secunde. Ia uitați, locuri unde se pot spawna mobi. Ok, gata. F7. Bun, acum nu știu câte cuburi vor trebui sparte încolo. Nu mai mi-aduc, n-am mai făcut de mult un asemenea spawner. Am văzut că un youtuber mare, Puvzor, dacă nu mă înșel, cred că pot să-i dau numele, am văzut că a făcut asemenea spawner pe și Ganicus, mi se pare. A făcut spawner așa pe Titan Watch. Cum, doamne, iartă-mă, odată asta așa. Mi-o cam dat ceva din aici. În fine, nu contează. Bun, cred că cam așa. Iau-te și pe asta, bă, năsos. Nu-i năsos. Bă, potoliți-vă că nu e chiar așa. Ok, haideți să mai punem niște lumine pe aici pe sus, că văd că avem probleme cu spawning-ul. Cred că și de acolo mai veni, dar să fim siguri. Așa. Ok, am revenit, am preferat să spart totul singur. Cred că așa venea. Da. Nu-i bine. Asupăm aici. Și prelungim aici. Ok, acum vom sparge așa. Ca să se prelungească apa. Ce? Stați puțin, am făcut o mică greșeală, cred. Ba, nu, era bine. Ok. Spargem și chestiile astea. Nu
știu cât de eficient o să fie chestia asta pentru zombie, că mai sunt acei zombie mici care nu pot urca printr-un lift de apă. Ok. Cred că ajunge atât. Este nivelul 27. Vreau să-mi fac baza undeva deasupra spawnerului, să funcționeze mai bine. Și cred că așa voi face. Ok, ia stați puțin. N-am lemn. E greu. Rapid ceva. Vom avea nevoie de ceva lemn. Nu spune că nu mai am lemn. Mai știu foarte bine că aveam o grămadă de lemn. Ce am făcut cu el? Da, se pare că tot va trebui să fac drumul acela spre suprafață. Mamă, mă gândeam că mai pică și acolo în gaură, că atât mai trebuie. Ok, luăm repejor niște bețe. Da, măcar bețe. Cred că lemnul am aruncat atunci în chef când am zis eu că am aruncat ceva fără să vreau. Stați doar 2 secunde. Bă, este o grămadă de fier în acest cave, dar deocamdată prefer să nu-l iau. Am zis că în acest episod voi încerca să fac spawnerul. Mai am repejor niște de asta, niște cable. Ok. Hai că revin când ajung sus. Ok, lumea, am revenit. Nu mai țin minte ce am zis că fac ultima dată. Probabil. Da, nu merge să opresc ploaia. Da. Am luat o mică pauză de vreo oră și ceva. A intrat data la calculator și n-am mai putut filma, însă continuăm filmarea. Nu e niciun fel de problemă. Ok, mi se pare că îmi trebuia niște lemn pentru niște side-uri, dacă nu mă înșel. Uite, să nu sporge la copacii de taiga. Ok, nu-i problemă. Probabil îmi voi instala timer modul pentru a-mi ușura un pic munca. Dar și vouă vizualizarea, să spunem, pentru că nu cred că vă place să stați să vedeți cum eu tai copacii, mai ales cei de taiga, la care nu mereu ajungi la tot lemnul până în vârf. Ok, luăm măcar un stack, cred că ne-ar ajunge un stack. Ok, nu cred că voi ajunge până în vârf, da. Așa. Luăm și acest copac. Cred că n-ajung 44 de bucăți. A costat să găsim gaura de unde am ieșit. Ok. Ia stați doar 2 secunde. Acolo vei rămâne, vei putrezi. Da. El a ajuns înaintea noastră. Ba nu, e bug. Ok.
și o parte exact unde erau itemele. Ok, nu contează. Punem așa ceva. Ok. Aoleu. Ok, haideți să vă arăt ce am de gând și voi face totul off camera, voi opri filmarea pentru că durează destul de mult. Ok, uitați cam ce aș vrea eu să fac. Da, fac un genius. Ok, facem tot lemnul așa. Cred că mulți știți ce am de gând să fac, dar mai sunt și începători, după cum am zis, pentru că nu toți suntem profesioniști. Ok, vom face așa lift. Însă este o mică problemă pentru că... Aha, ok, m-am prins. Ok, hai să mai facem... facem de tot. Bine. Șapte găleți, de fapt 6 vor fi, dar nu contează. De fapt, de unde a venit skeletonul ăsta? Ok, nu-i problemă, îl batem, luăm drop-ul. Ok. Mai acolo un mic log, nu cred că se va spawna nimic. Ok, și liftul va continua așa până sus. Vedeți, poți să urci ușor pe el. Nu rămâi fără aer, deci nu-și vor lua deloc damage. Deci da, revin când termin. Ok, lumea, am revenit. Nu știu, pur și simplu lucram la lift acolo, știți? Și am căzut, am luat fall damage. Ah, ok. Așa. Am luat fall damage, am picat din lift de sus și am murit și mi-a dat crash Minecraft-ul. Și evident, itemele mele s-au șters. Aoleu, toate itemele. Ok. Hai că văd că avem cu ce să ne terminăm treaba. Păi și nu știu de ce, Doamne iartă-mă, s-au șters itemele, pentru că n-a durat atât de mult. În vreo 3 minute cred că am găsit casa. Ok. Oricum am avut bătăi de cap până au găsit. Ok. Că puteam să mă uit pe filmări la coordonate, dar pur și simplu nu am găsit coordonate. Nu am văzut pe filmare Exact aici am murit și tura trecută. Ok, ia haide să luăm noi. Ok, haide frate, ok, gata. Continuăm încă un pic liftul. Ok. Ops. Așa. Trebuie să am grijă aici. Aici va veni cam așa.
știi ce, hai să spargem așa, nu mai am chef să mor încă o dată, să mai caut baza încă câteva minute. Face pur și simplu așa. Doar 2 secunde, acoperim așa, vreau să mă sui acolo ca să văd exact la ce înălțime pică, să știu unde îi opresc. E deci etajul 60. Undeva pe la 38 ar trebui să-i opresc. Undeva pe la nivelul 38. Ok, nu știu dacă o să funcționeze cam cum vreau eu, spawnerul. Dar vedem, probăm. Așa. Ok, Stevie, am uitat să-mi schimb numele. Ok. Shit, mamă, deja m-am... Ce să mă apuc? Ce dragi. Du-te, mă, de aici. La nivelul 38, cam pe aici. E destul de bine. Aici vom opri, da? Deci noi va trebui să facem podeaua cam cu 2 mai jos. Ceea ce nu prea îmi convine. Să mai măresc un pic liftul, în caz că vrem să facem ceva în podea. Dar nu, că zic că dacă fac așa, până așa, nu-i bine. Ok, revin, mai măresc un pic liftul. Ok, lumea, am revenit. Dar, din păcate, trebuie să oprim aici această filmare. A ajuns la 17 minute. Cam atât a fost pentru acest episod. Numărul 14 a fost un pic cam ghinionist. 14, scuzați-mă, a fost un pic cam ghinionist. Ne-am pierdut toate itemele, dar din fericire am terminat mob spawnerul, am reușit să terminăm. Pur și simplu aici vor cădea ei, momentan nu este pornit, are torțe pe el, dar da. Mai bun, cam atât a fost pentru acest episod. Vă mulțumesc pentru vizionare, de asemenea un mic like, comment, subscribe. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Bye bye!